Să vedem ce am făcut frumoși mei copii la facultate. Bună ziua! Bun copii, sper că v-ați învățat, pentru că astăzi vom da un test și mă vei asculta. Ei, nu mai vorbiți. Nu mai vorbiți. Vă scad eu imediat la purtare. No, în fine. Hai să vă dau ce v-am zis eu că vă dau astăzi. Bun. Veți primi fiecare câte un test. David, primul test e al tău. Despre noci îți dau să citești. Băi, fii mai atent, Davidel. Petrică, tu despre porci. Băi, am uitat să țin. Băi, ai grijă. Vă pun aici să lucrați. Bun. Băi, de ce nu ești atent? Ai grijă că spăl cartea. Băi, adică testul. Fii atent, David. Bun. Ai grijă că o să dau, uite așa. El despre porci zombie va primi și gigel. Bucați-vă cum vă zic eu. Taceți. Că dacă nu taceți, vă bat pe toți. Taceți, mă. Bun, acum înapoiați-mi testele. Mulțumesc. Mulțumesc. Și mulțumesc. Chiar mă așteptam. Și eu chiar mă așteptam. Chiar mă așteptam. Nici eu. Notele. Paul, nota 7. David, nota 9. Și tu, Gigel, nota 10. Bun. O să vi-l arăt pe noci la tablă. Gata. Vă dau testele. Niște teste. Bun. Tu, David, scrie despre porci. Paul,
despre Herobrine. Da? Iar Gigel despre Steve. Bucați-vă. No. Bun, acum înapoiați-mi testele. Mulțumesc. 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 Chiar mă așteptam. Chiar mă așteptam. Chiar mă așteptam. Nici acum. Bun. David. Nota 10. Paul. Nota 4. Și Gigel. Nota 9. Bun. No. Mai am niște teste și gata. Adică facem after school la facultate. Adică nu facem after school. Stăm până noaptea. Tu, David, primești despre Alex. Tu despre Steve. Băi! Asta era. Paule. Paul! Bă, ești prost, nu ții. Da. Și Gigel despre fata Steve. Na. Bun, înapoiați-mi testele. Mulțumesc. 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 Chiar mă așteptam. Chiar mă așteptam. Nici acum. Chiar nici nu mă așteptam acum. Vă spun. David, nota 10. Paul, nota 10. Și Gigel, tot 10. Veți mai primi și 2 teste și gata că vă puteți strânge. Băi! Da?
Na. Bă! Na. Na? Și n-am. N-am. Până mi-a înapoiați-mi testele. Scuze. Bă! Ble. Bă, tu du-te înapoi. Du-te înapoi la banca ta. Sau dacă nu te bat. Du-te, Paule. Cum ai putut tu să faci așa ceva? Te bat. Chiar mă așteptam. Chiar mă așteptam. Chiar mă așteptam. 10. Și pe tine 4 la pur și 10 la scris. Aceasta a fost parodia de astăzi, toată lumea. Pa!